Ia, spui și tu că te-am pregătit. Ți-am luat muțișorii cu aspiratorul. Ți-am dat enterolul, că am avut probleme la burtică. Și trebuia să te pun să faci nana, să dormi. Și tu ți-ai luat un măr să mănânci. Și stai de o jumătate de oră așa și ronțăi la el. Tata? Ți-e dor de tata, mami? Tata? Tata? Îl iubești? Da. Da. Îl pupi pe tati? Și pe Bubu? Baba? Și pe Gigi? Gigi? Da. Și pe Dada? Dada? Și Gigi? Și pe Bibi? Baba? Și pe mama Anuții? Și pe tata Ion? Tata? Și pe tata Daniel?